Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Azi ne jucăm ceva creativ. Foarte creativ. Fortnite, da, foarte creativ. Ne jucăm un fel de Fortnite pe mobil, doar că acesta nu este Fortnite. Este, uitați un player, cred, da. Suntem puși, bă, mai aveam puțin HP. Puțin HP mai aveam pentru că m-am mai bătut cu unii și de-aia. M-a bătut, da. Începem foarte prost acest episod. Dăm pe solo. Este ca Fortnite-ul și ca PUBG-ul, pentru că armele sunt cam PUBG, dar în PUBG știți foarte bine că nu poți să construiești. Și în acest joc poți. Hați, am luat de pe și acum. Și poți să construiești, poți să distrugi, poți să faci orice. Nici orice poți vrei tu. Aici sunt cei care au foarte multe haine. Ăsta-s eu cu NO. Și am ajuns și odată aici. Am mai avut odată de mult timp jocul ăsta. E unul trending, de fapt. Eu mă voi duce ca de obicei aici și vom juca 2 meciuri, adică acesta și încă unul. Depinde cum murim, dacă murim repede în cele două, jucăm 3, dacă murim în ăla și în ăla, aia e. Poate facem și un Victory Royale, cine știe. Așa. Așa, și aterizăm pe casa asta? Ce zici? Da, aterizăm frumos, elegant. Așa, avem first person și putem, eu mi-am ales opțiunea aceasta că parcă trag mai bine și observ și mai bine playerii. Așa, e ca un fel de lamă, dacă înțelegeți. Îți dă scut, într-un fel, adică nu e chiar scut. Și-am picat, hai papa. Papa, viață, ripi viață. Și mai avem încă un urs lamă. Așa, am luat și ăla. Poți să iei armele automat sau să ți le ia ăla dacă ai spațiu liber, dacă... Așa, aici avem mini shield, ca să zic așa, să vorbesc pe termenul Fortnite-ului. Încă un mini shield. Și, da, nu e chiar Fortnite, dar mere. Că totuși Fortnite-ul pe Android îți dă câteodată bătăi de cap, că nu merge, că facă ea update. Acum te poți juca, dacă țin eu minte bine, că nu l-am dezis. Se numește Creative Destruction. Frumosul meu, eu îl iubesc mereu. Da, rimă. Aca legendar. Păi bine așa, mă. Păi bine așa. Minicul nu mai putem lua. O să mă duc încolo, că am văzut un chest. Da. Am văzut bine încă văd bine. Ce armă e asta? Una ca... Îl luăm că și fama să e bun și îmi place, dar parcă nu e chiar. Uite. Nu mă vezi. Du-te, Dică, du-te. Bine, nu. Dar nu vreau cusătură cum vreau eu. Nu. O să dau astea la... afară.
Deci asta are 35. Și celălalt 40. Schimba. Atenți mereu. Bă, și la mine în canal m-am reapucat de am vrut să renunț că am și eu examenul, dar vacanță de toamnă, ha. Uite-l, îl vedeți? Îl vedeți? Îmi duc la el. Încerc să nu murim până atunci, că ne este vreunul din spate acum. Și shotgun-ul, dacă mă întrebați, e arma mea preferată, dar nu pot să o numesc chiar preferată, că îmi place. Uite-l, uite-l, m-a văzut. Lasă-mă, copilul Dumnezeu, lasă-mă. Ăsta era, mă? Mă, ce neascultător. Ce avem aici? Uzi. Uzi. Albastru. Mă, mergem la cu pistolului ăsta. Ce? Dreapta. Dreapta? Pe aici? Dar unde e? Unde se împușcă ea, mă? Uite, s-a dus până sus sau undeva. Nu știu unde. Așa am văzut. E la tărâmele. Dreapta, stânga, unde se aude, frate? Uite-l. Jos. Mos. Dai jos, prietene. Shotgun. Sunt două feluri de shotgun-uri. Mie îmi place. Uite, primul e și el, dar nu e chiar așa bun. În stânga mea. Acolo în față. Da. Aș vrea eu să ajung până acolo, până nu se omoară ea, să-i omor eu pe amândoi să fiu spray. Îl prind pe ăla că l-am văzut. Și ăla m-a văzut. Perfect. Nu, ce? De acolo. Încă alte. Dau cu shotgun de aici, ce deștept sunt. Stai jos. Suntem pe școală. Că prietenul ăla de acolo. Îl rezolvăm și pe el. Știi cum? Cu AVP-ul tău. Scoate capul. Nu. Stai jos. Stai jos. Stai jos. Prieteni, uitați-vă în stânga sus. Cât HP mai aveam. Până să mă mori. Adică până să mă aproape să mă mor. Am scăpat. În loc de Uzi-ul ăsta vreau un first medic kit. Hai, puneți ăla în mână. Am scăpat. Dați minți, prieteni, că am destul să vă rezolv.
O să jucăm, ăsta va fi ultimul, de fapt și primul. Și poate vă surprind cu victorii. Cine știe? Cine știe? Cine știe o palmă? Oh, ce e ăsta? Ce e ăsta? Ce e ăsta? Ah, plasma ăla. Și ăsta îmi place. Nu știu, cu ce am înlocuit? Cu shotgun? Shotgun-ul? Nu cred că am făcut eu așa ceva. Eu uitam unde am lăsat shotgun-ul ăla. Era el să fie. AVP-ul ultimul, penultimul de fapt. Asta e, uite shotgun-ul. I-am lăsat, care nu prea mă interesează oricum. I-am lăsat acolo ceva mov și cred că-l și văd. Da, AK-ul meu. Ce? Sharks, hai de viața mea. Dă-i auto, fugi auto, hai. Că mai avem, cât mai avem? Vine zona asta după noi. Aoleu. Aoleu. Hai de mufa mea. Ce? Mai trage și unul ca descrierat-o. Unde ești, mă? Deci de nu-i dau eu una. Mă doare pe mine. Că se bat ăia. Uite, na. Fugi, dică. Fugi, dică, nenică. Nu mă interesează nici când dă un hit ăla. Eu mă duc. Și mort mă duc. În jocul acesta ai voie în apă. Da, am uitat să zic. Îți. Sar, mă, nenică, sari. Sară, bă, că ne prinde zona, bă. Perfect. Perfect timing. Unde? Dacă se mai în spate ăștia nu mă interesează. Îl împușc. Uite-l. Deci nu-i dau eu un hit. Din nou, fiți atenți. Oh! Nu mai am cu ce să trag cu plasma. Oh my god. Am prins? Unde e ăla? Că am auzit niște pași. Tragi, mă, acolo. Crezi tu, șmicher, că-i de ăla. Bă, eu am shotgun. Dacă știe ce e ăla. Headshot. Dă-i, mă, bine așa. Da, plecă. Avem așa, un AVP, două AVP, what the fuck. Un AVP, două AVP. E careva pe acolo. Airdrop. Supply. Aoleu. Stai, mă, că eu l-am greșit. Ține plasma, nu. Ieșire. M-a luat zona. Ce să zici, frate? M-a luat zona. Un minut 42, 40, hai 35. Nu știu dacă ajungem în zonă, ia vreo 2-3 HP, cred. Nu. Hai să construim. Unde mai tragi? De unde, frate, mai tragi? De unde, fratele meu, mai tragi? Îmi tai asta, bravo. Ăla e? Ăla era mort.
Mai sunt 14 oameni. Eu am făcut jumate din kill-urile astea. Deci câți oameni mai sunt, eu am făcut doar jumate de kill-uri. De obicei fac 10 kill-uri fără spărare. Dar cine zice când mai am șanse să fac 10 kill-uri? Le rămân la ăia. Le dăruiesc eu 4 kill-uri. Dar nu de la mine. Alergă automat de rău. Ce bă? Ce mă? De unde tragi, tăticule? L-am văzut. Nu? Așa ți se pare? Unde? De acolo? De acolo? Ha. Ia mai taci. Toți rasă. Mă duc după ei. Nu, hai că l-am pușcat pe ăla. Nu-mi pasă. Prieten, ești mort. Nu știu ce nu vrei tu să înțelegi. Se pare că avem un $2. Ok, îmi convine. Să ne dea și aceste materiale, dacă le putem zice așa. AVP dai de la automat. De unde a tras? Că l-am văzut. Prietene, te-am văzut. Da, nu mai mă duc după ea. Uite-l, ăla-i. Prietenul meu. Ce face Bobiță? Bobiță e prietenul meu. Bobiță a murit. Bobiță, mi-era și dor de tine. Sigur. Pui mâine. What? Cum te-am făcut așa deodată 75 de gloanțe de AVP? What? Attack! Da, are unul sniper și mă enervează. L-a luat de la 72 de metri pe 1. Ia mă, vrei să facem AVP versus AVP? Vreau să câștig pe bune, vreau să... Sunt grele meciurile câteodată. Am avut eu acum noroc. Mama, deci dacă eu mai omor doar unul, fac 10 kill-uri și sunt pe bine. De unde mă duc, frate? Țin și o plasma în mână. Că suntem boși doar, dar suntem militari, mă. Rasa în gât. Deci, habar n-aveam că e acolo. Hai să vedem cine câștigă. Mai sunt 2. Mă, și n-are. A avut noroc cu ăsta. Cum se cheamă? Cu AVP-ul, că nu mă lua. Sau dacă habar n-am cu ce atât. Și am făcut... el a făcut 12 kill-uri. Bă, e mai rău. E rău. Sper să câștigi celălalt. Hai că v-am pupat, sunteți cei mai tari, să nu uitați, boși, din canalul meu, cine este abonat și ne vedem data viitoare. Bye!